Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să binecuvânteze. Ieri am primit o întrebare și atunci va trebui să revin să fac anumite precizări legate de ce am vorbit ieri. A fost lung pentru că este un subiect complex în același timp. Cum să vorbești de o persoană care este în același timp rege, proroc, om, Dumnezeu. Da? Deci nu este ceva simplu. Avem 4 evanghelie și cu asta deja o să încep. O să precizez din nou. Înainte să citesc, de fapt hai să citesc întrebare în mare. Întrebarea sună așa. Domnul Iisus a făcut toate semnele, minunile, lucrările ca om și asta am înțeles. Nu sunt pe deplin lămurită. Și atunci cum a iertat păcatele și cum a primit închinarea? Da. Hai să mă opresc mai întâi aici. Deci, ieri am menționat, din câte mi amintesc, am menționat lucrul următor. Am zis așa. Sunt 4 evanghelii și care prezintă diverse laturi ale Domnului Iisus. Dar o să mă intereseze la 2 aspecte. Om, Dumnezeu. Om, Dumnezeu. Și cu siguranță, tocmai pentru a nu merge în direcție în care să spun tot ce a făcut Iisus pe pământ a făcut ca om, la un moment dat am menționat așa. Când e vorba de lucrări și nu toate lucrările, că de exemplu poți să spui lucrare de mântuire, este o lucrare. În vocabularul, să zic general, putem zice lucrarea de mântuire. De fapt, chiar e și expresia asta în Biblie, bănuiesc în limba română. De exemplu, în francez ziceam l'œuvre de la croix. Lucrarea crucii. Da? De aceea ieri am menționat, și de asta o să vorbesc încet, și am zis așa. Lucrările despre care vorbesc acum nu sunt tot fel de lucrări, adică tot fel de acțiuni ale creștinilor, de exemplu, care zicem lucrare de copii, lucrare, nu știu, de cutare sau de cutare lucru. Și am zis așa, aici mă refer strict la minunile care le-a făcut. Și m-am dus, am citit în Luca, unde zice, Duhul Domnului este pe mine și m-a uns ca să tămăduie, să dau drumul celor apăsați și așa mai departe. Deci, strict la lucrările respective, am zis, le-a făcut ca om. Dar pentru că noi știm că era și Dumnezeu, Emanuel, Dumnezeu printre noi, cu siguranță sunt lucruri care l-a făcut sau le-a zis, nu în calitate de om, dar în calitate de Dumnezeu. De exemplu, când spune la un moment dat la farisei, înainte să fi fost Abraham, eu sunt, acolo nu vorbește omul. Eu sunt acela, eu sunt, care am fost totdeauna din veșnicie. Acolo nu mai este partea lui omenească care vorbește. E altceva. Deci, ieri m-am referat strict la lucrările, hai să zic așa, din Luca 4, unde zice, am fost uns ca să propovăduiesc robilor
eliberare și așa mai departe. Lucrările astea. Strict la el am zis l-a făcut ca om. Apoi, cu siguranță, sunt alte lucruri care, de exemplu, cum am fost întrebat, atunci cum a iertat păcatele? Este clar, capacitatea lui sau puterea lui care a avut-o de a ierta păcatele, este clar, are de a face cu faptul că este una cu Tatăl, este Fiul lui Dumnezeu, este Dumnezeu. Deci, știu că poate să fie, cu siguranță poate să fie complex. Dar chiar noi și oamenii uneori putem funcționa diferit. Același om, dar pentru care diverse, să zic, atribute sau mai multe funcții, ca să zic așa, poate acționa într-un mod, într-o funcție sau în altă și uneori poate să aducă confuzie. De exemplu, în cazul nostru, ok, când Domnul Iisus zicea sau făcea lucrurile ca om, când Domnul Iisus făcea sau zicea lucrurile ca Dumnezeu, uneori va fi greu să spunem. Dar eu m-am referit strict la minuni care le făcea pentru a elibera, pentru a vindeca, unde chiar el zice, mai întâi trebuia să fie uns ca să le facă. De aceea zic, l-a făcut ca și om. Pentru că dacă trebuia să le facă în calitate de Dumnezeu, Dumnezeu nu are nevoie să fie uns ca să înceapă să facă lucrurile. Oamenii au nevoie să fie uns pentru a începe să facă lucrările. La fel, de exemplu, când merge la Ioan Botezatorul și zice și eu, vrea să fie botezat, nu e Dumnezeu care vrea să fie botezat. E omul, Iisus, care se identifică o omenire care vrea să fie botezat. De exemplu, nu mă duc să caut, dar și probabil textul, este o întâmplare asta în Scriptură. Un proroc bătrân se duce în un proroc tânăr și zice, Dumnezeu, un înger al Domnului, mi-a apărut și mi-a zis, de fapt îl invită acasă la el, când prorocul, de fapt, Dumnezeu a zis foarte clar, te trimit acolo, dar nu să te oprești, nu să te duci să mănânci. Și când este invitat, chiar nu se duce, dar un proroc bătrân îl urmărește și îi spune, uite, vino și mănâncă. Și el zice, nu, Dumnezeu mi-a zis asta și asta și asta, nu mă opresc să mănânc. Și prorocul bătrân îi spune așa, pe și eu sunt proroc, uite, un înger al Domnului mi s-a apărut și mi-a zis să vin să te invit. Și Biblia spune clar, acel proroc bătrân mințea. Și ăsta tiner s-a dus să mănânce cu el. Timp ce mănâncă cu el, mâna Domnului vine peste prorocul bătrân care l-a mințit. Și acum acel proroc zice, așa vorbește Domnul. Există oameni care sunt așa. Din cauza funcțiile lor, cu o jumătate de ore înainte, puteai să-i spui mincinos. Dar acum poți să-i spui proroc. Pentru că exact cuvintele care a zis omului respectiv, pentru că n-ai ascultat cuvântul Domnului, vei muri, exact asta s-a întâmplat. Așa se întâmplă cu oamenii care au mai multe funcții. Când el a vorbit cu tânărul proroc și l-a mințit, nu a mințit, ca să zic așa, nu l-a mințit, nu știu cum să explic asta. Nu era mâna Domnului peste el. Nu l-a mințit ca și proroc. Deși zice, uite, Domnul l-a mințit ca și om. Era partea lui din om care nu știu din ce motiv a vrut să pună o capcană la acest proroc. Era partea lui de om. Dar când au ajuns acasă și omul n-a ascultat de Dumnezeu, și e interesant, pe cine Dumnezeu alege să vorbească prorocul tânăr, ăsta bătrân care l-a mințit. Dar acum când el vorbește din partea lui Dumnezeu, e altcineva. E o altă parte din el.
care vorbește, nu aia mincinoasă. Deci dacă oameni poate să fie, sau proroc sau unii slujitori lui Dumnezeu, poate să fie un pic complex așa, pentru că nu știi totdeauna cu ce parte ai de a face, cu atât mai mult Domnul Iisus. Dumnezeu făcut om. Dar trebuie să înțelegem că a acționat în diverse calități sau în diverse funcții care le-a avut. Uneori a acționat ca rege, alteori ca proroc, alteori ca om, alteori ca Dumnezeu. Dar ieri m-am referit strict la minuni, nu la toate lucrarea lui de mântuire. Strict la minuni. De aceea, de exemplu, când zice în Marcu 14, oricine crede în mine va face lucrările care le fac, nu se refera că oricine crede în mine și el va merge la cruce și el va muri pentru oamenii și oamenii vor fi iertați că i s-a jertfit. Absolut nu. Nu includem asta acolo. Pentru că știm, de exemplu, a merge la cruce, mielul lui Dumnezeu e unul singur. Știm că atunci când zice cine crede în mine va face și lucrări care le fac, noi excludem automat lucrarea de mântuire. Pentru că știm că doar El a putut să o facă. Și doar El a făcut-o. Și nimeni altcineva o să o facă. Deci nu o mai includem acolo. Dar, când ne referim strict, El poate să spune cine crede în mine va face ceea ce fac eu. Se referă la faptul că a fost uns pentru a elibera cei care erau apăsați de diavol, de întuneric. Asta a făcut ca om. Și de aceea pot să zic că și voi ceilalți oameni care credeți în mine, vă veți face la fel, veți face mai mult. Strict la acele lucrări m-am referit. Bineînțeles, nu putem pune acolo și lucrarea de mântuire, că există un singur mântuitor. Acum s-a pus o altă întrebare. Care mă întreb, oare o citesc sau nu? Sau poate o să-i răspund. Cred că îi răspund direct la cealaltă întrebare. Dar e mai bine, că altfel o să fie lung. Dar i-am mulțumit pentru întrebările, pentru că ca să clarific anumite lucruri. Hai să termin cu o mărturie. Uneori Dumnezeu e așa minunat, îți arată anumite taine, îți arată anumite lucruri extraordinare, nu neapărat vorbindu-te, deși folosește asta, dar uneori te pune în fața unui eveniment care, de fapt, eveniment în sine este o prorocie, este un mesaj, este o învățătură. De exemplu, știm că a fost un proroc, Osea, Dumnezeu i-a zis, du-te, ia pe cutare de nevasta, ok, vei fi o pildă ca și popor, adică viața lui Osea era în fața poporului și chiar viața lui și ce trăia era mesajul, era prorocia. Am fost la eram în Franța atunci, am fost la o întâlnire organizată de mai multe biserici creștine. L-au invitat pe evanghelistul T.L. Osborne. T.L. Osborne este un evanghelist care a evangelizat mulți ani în multe continente și l-au invitat când era deja în vârstă, cred că avea peste 70 de ani și chiar atunci el zicea, e probabil ultima dată când vin în Franța. Și chiar a fost ultima dată. L-au invitat pentru o campanie de evangelizare de aproape 2 zile a fost, da. În aer liber în Paris. Dar înainte de asta era o săptămână de conferință creștină unde eram cam 5-6 mii într-un hol mare închiriat unde a împărtășit experiențele lui cu Dumnezeu și am avut mult de învățat. Deci, când adun
5.000-6.000 de oameni într-un loc, e clar că ai nevoie de serviciul de ordine, de protocol și așa mai departe, că ai o masă de oameni. Și era un loc unde, ca să zic așa, bineînțeles erau cei de la securitate, așa, cam peste tot, dar era un loc mai special, unde, hai să zic așa, erau organizatorii, era chiar, să zic, locul unde erau, cum să zic, îmi vine să zic VIP-urile, dar nu e chiar așa, în sensul nu neapărat că erau, bine, erau important ca organizat și așa mai departe. Hai să zic așa, era locul unde erau VIP-urile, nu-mi vine un alt cuvânt. Și atunci, bineînțeles, locul respectiv era și mai mult securizat, ca să zic așa. Și eu stăteam acolo la un moment dat și observ o scenă. Organizatorii au ales ca și responsabil financiar a tot ce avea să se facă. Pentru că trebuia închiriat, de exemplu, olul, deci trebuia oricum anumite sume de bani. Și responsabil l-au ales pe pastorul bisericii unde eram atunci, de care faceam parte, pastorul Jacques Schlepko. L-au ales pe el. Și el, bineînțeles, era acolo printre acel loc mai mult securizat, unde ei nu lăsau, de fapt, cam nimeni să intre acolo. Într-un fel înțeleg de ce, pentru că toată lumea la un moment dat ar vrea poate să vorbească cu Till Osborne sau cu nu știu cine, deci ai 6.000 de oameni, nu ai cum. Deci la un moment dat trebuie să pui anumite bariere, ca să zic așa. Și la un moment dat vine pastor Yves, care este fiul lui, responsabil financiar a tot ce se întâmplă acolo, care și el e pastor, ca să zic așa. Și el ajunge la acel loc și spune la cel de la securitate, uite, trebuie să vorbesc cu cineva aici, sunt și eu pastor. Ăsta de la securitate a zis nu. Și mă uitam la scenă și pastor Yves, adică fiul, continua să argumenteze și zice, trebuie să vorbesc cu cineva aici, sunt și eu pastor, este important, lasă-mă să trec. 0. Nu a fost lăsat să trec. Și la un moment dat, se uită la ăsta de la pază și îi spune, vezi pe omul acesta? Și arată de fapt pastorul Schlepko, adică tatălui. Zice, vezi pe omul care stă acolo? Este tatăl meu. Am văzut ăștia care făceau pază, s-au dat la o parte și au scos chețile care erau acolo și au dat acces. Și de fapt, din tot ce s-a întâmplat toată săptămâna aia, e cea mai mare lecție care am învățat. Deși, de exemplu, Till Osborne este un foarte bun învățător și ne-a învățat foarte multe lucruri, dar lucrul prețios cu care am rămas, vezi, este această scenă. Pentru că Dumnezeu mi-a arătat, parcă îmi zicea, ai văzut? El a venit și trebuia să vorbească cu tatălui. Dar a venit în calitate de pastor. Calitatea lui de pastor nu i-a dat acces. Când a zis, îl vezi pe acolo, e tatăl meu, în calitate de fiu, i s-a dat acces. Și am înțeles de multe ori cum am făcut această greșeală și eu. N-am avut acces pentru că am venit în calitate de creștin, în calitate de pocăiți, în calitate de om religios. Și unele uși au rămas închise. Pentru că unele uși se deschid numai la cei care sunt fii. Dar și ce este interesant, este același persoană care era acolo.
Nu s-a schimbat, era tot el, dar diferența era cum s-a, în calitate de ce s-a prezentat sau în calitate de ce se gândea el. El se gândea, ok, sunt totuși pastor, ar trebui să pot să mă lase. Ei, uite, nu, ești pastor, nu ne interesează. În mulțimea asta de 6.000, te gândești bine că sunt și alți pastori. Lăsați-mă să trec, nu. Lăsați-mă să trec, nu. Vezi pe omul acesta, dar e tatăl meu. S-a terminat dezbaterea. Deci același om poate funcționa în diverse calități, în diverse funcții. Și în funcție de împrejurare în care te afli. Împrejurările uneori cer o parte foarte specifică din tine și dacă nu o prezint pe aia, ușile sunt închise. Ți-am spus toate astea pentru că Domnul Iisus tocmai este omul care a fost înțelept. Că în orice împrejurare înțelegea ce parte din el este cerut. Dacă împrejurare cerea să vorbească Dumnezeu din el vorbea. Dacă împrejurare cerea că umanitatea din el să se manifeste, umanitatea din el se manifesta. Asta este frumusețea Domnului Iisus Hristos. Dacă împrejurarea cerea că împăratul din el să se arate, să se manifeste, împăratul din el se manifesta. Dacă împrejurarea cerea că prorocul din el să se manifeste, prorocul din el se manifesta. Asta e frumusețea. Și asta este, bineînțeles, o dovadă de maturitate extraordinară. Când știi la fiecare împrejurare care parte din tine este cerut, care parte din tine trebuie să lasă să se exprime. O să mă opresc aici. Sper că precizia care am adus-o a ajutat. Dacă nu, poți să-mi scrii. Dar repet din nou, când am zis că a făcut ca om, mă refer strict la lucrările de a elibera ce i-a pasat. A fost uns pentru asta. A așteptat ungere pentru a face asta. Da. Dar, de exemplu, să fie ocupat cu lucrările casa tatălui său, de când era mic se ocupa de asta. Nu a așteptat o ungere specială să facă asta, de exemplu. De când era mic, era interesat de lucrare de voia tatălui său. Spune la părinții lui, nu știți că ar trebui să mă ocup de lucrările sau să mă ocup de casa tatălui meu, nu mai știu exact expresia. Dar, cu siguranță, în alte împrejurări, Dumnezeu din el a vorbit. În alte împrejurări, Dumnezeu din el a acționat. Dumnezeu să te binecuvinteze. Tată Ceresc, asta este frumusețea cuvântul tău, frumusețea Mântuitorul nostru. Deși Dumnezeu, dar în același timp om, deși om, în același timp slujitor, deși slujitor, în același timp împărat. Uneori poate să ne ducă la confuzie, dar mă rog, în loc să ne ducă la confuzie, mă rog, să ne ducă să ne minunăm și să ne uimim de bogăția slavei lui Hristos. În toate aceste laturi și aspecte ale personalității lui, să fim uimiți și să ne minunăm de bogăția slavei lui Hristos. Ca și om, ca și proroc, ca și împărat, ca și Dumnezeu.
ajută-ne. Amin.